Expoziția de artă vizuală vernisată astăzi la Giurgiu cuprinde lucrări plastice realizate în maniere diferite, lucrări care surprind în imagini clipe din viața și activitățile urbei dunărene din diferite vremuri. Pe simeze sunt expuse și lucrări de artă textilă sau sculpturi în metal care vor a fi machete pentru amplasarea unor viitoare fântâni arteziene în Giurgiu sau în alte localități din țară. O bună parte a creatorilor sunt membri ai Uniunii Artiștilor Plastici din România, filiala Giurgiu. Așezat pe simezele expoziției lucrări care reprezintă momente din acest oraș. Suntem 12 artiști care expunem astăzi, suntem membrii Uniunii Artiștilor Plastici, suntem prezenți în mai multe expoziții atât în țară cât și în afară. Prin lucrările expuse, creatorii plastici își doresc să atragă atenția asupra faptului că Giurgiu poate fi un oraș în care turismul să se poată dezvolta, lucru care ar aduce serioase beneficii județului, dar și o mai bună cunoaștere de către străini a potențialului creativ al plasticienilor giurgiuveni, care cunoaștere ar susține turismul. Până atunci, creatorii plastici au nevoie de sprijinul autorităților. Prezent la vernisaj, deputatul de Giurgiu, Florian Nicolae, i-a felicitat pe semnatarii lucrărilor, a apreciat demersul lor legat de dezvoltarea turismului și a găsit de cuvința a marcat câteva lucruri care ar sprijini inițiativa artiștilor din Giurgiu. Sigur că trebuie să promovăm toate creațiile dumneavoastră atât la nivel de județ cât și în afara județului și în afara țării. Pentru asta trebuie alocate resurse financiare. Asta. Și iată că și primăria municipiului Giurgiu a început să demareze tot felul de acțiuni pentru sprijinul cărții, pentru sprijinul teatrului, pentru sprijinul artei plastice și minunii. Ne trebuie să fim continuatorii tradițiilor noastre și să nu ne uităm istoria la Giurgiu. Vernisajul expoziției Istoria unei clipe a fost sprijinit în organizarea sa de către Centrul Cultural Ion Vinea, Biblioteca Județeană Ia Basarabescu, Consiliul Local și Primăria Giurgiu.